Hei, bună și bine v-ați pe canalul meu. Astăzi o să jucăm împreună cu Ioana și cu... Bună. Bună, nu spui nimic? Scuze. Scuze. Mi-ai luat din viață. Și mie și foame. Haideți să mâncăm ceva, fetelor. Dar te mă bate, că te faci și eu, mi-ai luat din viață și mor. Mamă, am două obiecte. Eu zic să mâncăm ceva, haideți sus. Dar nu cred că am de mâncare, nu? Ok, domnul doctor. Nu am de mâncare. Hei, Și mi-e foame, hai să mâncăm. Hai să mărăm. Uite ce am făcut aici. Mamă, ce foame mi este. Casa mea este casa 4. Ce casa 4? Deci că casa 3. Casa mea e asta de aici, cu floricele. Mamă, deci nu am nimic. Te-ai pusor. Are ochii fain. Da, are ochii. Ne pus de mâncare. Nu am de mâncare nimic. Nu poți să. Ok, deci nu avem nimic de mâncare. Și mi-e așa foame. Eu mor. Asia Express! Și eu. Da, de la vorbește aici. Mamă, să nu-mi dai. Upsi. Că mă am doar o chestie. Deci, fetelor, nu avem nimic de mâncare. Cine căuta și în baie? Păi aici nu este niciun zombie. Haideți să omorâm. Zombie. Haideți să ne facem... ce? Dar ce vrei, să mănânci zombie? Da, că este bun. Haideți să ne facem sabie, hai să căutăm. Doamne, ce m-a sturat de videoblacul ăsta de aici. Haideți să găsim zombie. Să ne facem și sabie. Parcă am avut sabie, dar nu mai știu unde am pus-o. Că m-am omorât și mi-am pierdut toate. Lucrez la mine. Haide la Patricia. O să venim imediat după pauză. Am revenit după pauză, dar trebuie să ne facem doar cu viață. Mai pui încă un rând de din ăsta. Da, la că pun eu. Nu din ăla. Ba da, arată frumos. Ia, hopsi. Scuzați-mă. Deci nu mai am locuri. Ba da. Vedeți ce sabie frumoasă am. Nu vă pot omora. Hai să-ți fac și ție, mă, sabie dintre asta. Hai cu mine, mamă, sus. Dacă îți fac imediat. De ce nu pot? Dacă îmi trebuie o sabie normală acum. Doar o sabie normală ca să pot să o fac. Hai, ia-o, mam, hai sus. Hai, ia-o. Hai sus. Unde? Sus de tot. Și ți-am aruncat-o pe jos, ți-am aruncat-o. Stai așa. Stai, măi. Vino, s-am aruncat-o pe jos, iau. Stai, Steven. Gata, o ai? Cu el nu? Ba da, acolo. Ah, aici, da. Și pune așa, ți-ai pusă și acum o să ne facem cu viață. Și așa, și am apărut. Dar unde-i mama? Mama n-a apărut. Adică Ioana n-a apărut, dar este și mama noastră, dar nu contează. Hai deodată, unde este? N-a apărut aici. Am ce de De ce a spus astea aici? Că nu mai pot să intru să-mi fac de mâncare. Mi-e și foame. Ioana, unde ești? Nu mai ziceți mie. Gata, suntem în casă la voi. Sus? Sus ești? A, da, hai. Hai să ne facem ceva de mâncare, că nu mai pot. Am eu foarte multă. Știu. Stai că nu mai țin minte unde am pus. Haideți, uite câte am. Hai. Nu să frig. Eu să fac una. Hai că vă dau eu. Au, am aici. Trebuie să mai iau una. Upsi.
Fă tu cum bageamul. Nu contează, am doar una. Că nu trebuie că... Haideți să ne facem de mâncare, fetelor. Acum înțeleg, Ana. Taci fac. Aici. Și eu sunt la nivel... Mamă, ce vă putem? Alo, de ce nu pot să fac de mâncare? Mamă, nu văd că nu mai putem să intrăm în brătărie. În bucătărie. Mamă. Oh my god, și nu mai pot. Cum? Trebuie să le iau. Vreau să fac ceva de... să fac de mâncare și nu pot să le pun. Trebuie să le iau toate astea jos. Așa le iau. Hai să fac eu. A, le-am luat, mi-e foame. Ți-ai luat? Eu mi-am luat ceva, dar încă mai mi-e foame. Te rog, mai fă. Mai fac încă. A, gata, mie nu mai mi-e foame. Ce m-am omorât? Eu nu. Tu, măi, dar cum e de mine? Scuzi, mai vrei încă una? Hai, bine. Bine. Și sparge. Eu nu pot, care nu știu mă acolo. Poate că... Hai ceva să pun acolo. No. Da, haide. Bate ca ce fac eu, nu? Oaie e nebună că nu pot să te omor. Nu dai nimic. Să pun mâncare. Ce? Tu cine nu te pun tu mâncare la tine? Păi am, dar nu pot să le pun, că tot mi-arată ălia cu ferele. Mi-a tot arată ălia așa, care sunt de aur. Sau de ce sunt, care luminează. Asta eu am făcut. Așteptăm seara, nu? Da, așteptăm. Până vine seara, tot dreapta. Deja mi-este și foame. Nimic. Nu am nici grijă la mine. Deja aud un... Ți-l-am și găsit? Ce biscuiți? Nu mi-au luat niciunul. Unde și-a? Știu că încă mai mi-e foame deja. Așa repede. Pe mine când mi-a fost foame, de n-am așa. Un paianjen. Am luat. Nu știu ce să faci. Stai să nu fac... Gata. Ia pânza aia. Gata. Am luat cum Ai luat-o tu, nu? Bravo. bine să putem să eu Deci am... Unde sunt biscuiții? în bucătărie. Da, unde în bucătărie? În bucătărie în primul. Adică primul de sus? Da. În primul de jos. Da, ți-ai luat? Nu mi-a luat. O să faci și o om de săpadă. Știu. Am mai făcut. Nem, nem, nem. Ai venit? A venit Ioana. Uite. Uite eu. Scuzi! Eu am dat în... Ah! Ha, te-am omorât, mama. Acum ți le iau toate. Unde ești? Nu lua, nu le lua, nu le lua. Nu le lua, dar unde e mama? Mamă, hai și ia lucrurile. Au dispărut. Aoleu, Păi ai dat în ele, așteaptă. Nu mai da. Ți-am dat eu sabie atunci. Nu mai dați mine. Dăm și eu sabie. No, vino. În casă. Hai să-ți fac o sabie. Mai avem uite. Vino să-ți fac o... Din casă le ai. Lucrurile tale. Da, uite-le. Ui, acolo, nu și iată, mama. Unele ușor. Nu, dar nu mai mergi așa de încet. Apasă de 2 ori și fugi. Astea sunt... Da, auci. Ia-le și să nu mai dai noi. Că dacă nu te omorâm. Cineva sparge sus.
ăla, scheletul ăla, barnancel. Slime. Este mâzgă, nu-i slime. Nu-ți muzgă sau ce este. Ăla dădea. Uite, deci mi-e foame acum. Uite, uite. Mănânc niște biscuiți. Așa nu mai pângă. Da și mie. Da și mie. Ți-ai băgat părul și Cât sunt? Cât mai Mult, nu știu cum. tu Dar mult. nu ești tare bine. Eu nu știu. Au! Te-ai făcut Unde? Nu văd niciun biscuite. Unde adică? Au! Hai la mine. Ce? E găsit. Da. Tare părul. Te-a tras de păr. Am 5 biscuiți. Pluș. Eu am un biscuit, dar nu mă interesează. Hai să o mai omorâm. Aștept seara. Așa. Ala, nu te-am tras atât de tare. Cum mi s-a beci imediată? Rămâne. Mai am o? Uite. Până ieri. Și eu avem o frumos. Ce te duci și te Nu știu, am trebuie să o mult. Nu, tu, nu. Nu, tu n-ai niciun număr acolo. Eu am 10. De ce trebuie? Și am De 10. Adică dacă omori și îți dă ceva micuțe, nu sunt diamante, că sunt dintre astea care îți dă și eu să faci ăla. Înțelegi? Mă duc, uite acolo, păianjan! Omorâți vaca. Ce? Omorâți vaca. E micuță să lăsați. Eu nu omor băcuța. Da, ce are? Nu! Așa. Mă duc aici, la portal. Mergem în portal? În Etera? Eu nu pot să mă duc. Nu, ce este? Ce ai explodat? Da, dăm pe mine. Păi du-te și bagă-te în ele. Nu mă fac burger. Păi nu te poți să faci burger. Dar nu-i Hai să mai facem. Cineva ne spart drumul. Îi dau Ce drum ți-a spart? Ce? Gumă! Am spus Păi nu din video gură, ce Leia. sunteți, dar nu rămâne să spart casa. Bă, da, tati, vezi, dar n-are tati. Iarăși. Tati! Eu gumă! Așa, da. Nu-i gură. E black. E black. Cineva l-a pus de biscuit. Tati! Iau Eu am mâncat doar un biscuite. Dar am mâncat 11. Am mâncat tot. Da? N-am mâncat nimic. A dus-o. Și după Au ce fost am dat înapoi. 56 au fost de biscuiți. Da, acum au fost 50. Și dai- 11 biscuiți. Așa ales și nouă. Tati, vreau gumă! Da! Așa. Tati, fă gumă! Gata, am rezolvat eu. Mă să fac lumină. Cred dacă pot. Mamă, le pot aproape pe toate. Așa. Așa. Ciao! Unde sunteți? Vreau o armură. Pot să fac armură, te rog? Adică tai, că știu cum să fac armură. Trebuie doar... Pune dovleacul. Ce? Dovleacul. Ai dovleac. Ce dovleac? Dovleac pentru... De ce trebuia? De omoare. Un zombie! A mine! Un zombie! A mine! L-am omorât. Oh my god, de unde ai diamantele? Nu? Ai fost în mină? Cine? Patricia. Ce e un diamant? Vine zombie! Ce? Nu are. Eu, ce urât! Nu are. Uite! Uite-l! Uite-l! Am ghițit-o, mă. Zombie, vin eu. Uite-l ce Mie- urât-i! Tati! Mamă! E Patricia! Mamă! Lasă lucrurile! Oh my god, deci ce să așteptăm puțin? Așa, deci am revenit. Stai să... Ce aștept? Ce de mine? Eu am crezut că ești un zombie dacă până ai Ce de zis. mine? Eu nu dau în tine. Zombie! Vin eu să-l omor, mie îmi place zombie. Stai că nu pot. L-ai omorât? Eu mă duc ca să pun sabia. L-am omorât. Nu, bravo. Nu, așa mi-am trebuit eu să fac. Vino tu,
Nu sabia aia mov. Nu-i mov cam albastru, în sabia mea. Și un albastru și un mov am avut. Poate că nu le mai ia pe alea două. Îmi trebuie diamante. Mai am loc mai mire pe aici. Hai să ne culcăm, că vin noaptea acum, tu. Să omorâm zombie e timpul meu, ca să nu îți prea mulți zombie și nu moară imediat. Și de asta. Nu, haide după ei. Așteaptă să-mi iau armura. Nu am avut. Unde ești, Patricia? Tati, nu, Da. duceți-vă, haideți să ne descurcăm cu scheletii. Ai plâns în somn, Leia. Schelețel. Trebuie să-mi iau arcul. Unde sunt? Ce ai făcut? Nu. Cum așa ai făcut? Stai, Lea. Așa. Unde? Unde ești? Unde sunteți? Ajung. Voi unde sunteți? Și-a venit mami. În casă. Când te-o luat? N-am mai Mama, dormit. poate. Nu? Unde-i tu? N-am mai la mine. Dă-te de acolo. Ferește-te. La mine. Hai, te fac că mie nu mi le dă lucrurile tale. Cine îmi dă mine? Cine dă? Că nu mai are uric. Ce bine că am ajuns acasă. Hai, am lucrurile, uite astea, că să nu ți le dă. A, uite că le ai. Nu! Că A, eu sunt acum la 11. Acum sunt 11. Acolo arată cum 11. Vezi? 6 dintre ele mai am. Din cuibul său. cum? Bine să nu le dau jos Mai de... sunt 39. Ate! Am adus să mă Ate! culc, eu sunt gata. Depuleasă cu cunosc a fugit de pe masă. Nu să mă culc. Feriți-vă cum. Cine vine? Eu nu mai am viață. Explodează, ajutați-mă, fetelor. Tot să dorm, că nu mai am viață. Doar tu fă să asculti. Plafăn. Că nu mai am viață. Mi-am două vieți și mor. Uite tot așa. Zombie. Am văzut să mă scuze. Explodează. Oh my god, mi-e foame. Ce ți foame? De ce ți foame? Mi-e foame, trebuie să mănânc repede dacă nu mor. Hai repede. Nu pot mai repede de atât. Unde vezi tu că ți foame? Uite aici, uite ce ți-e foame. Ți-e foame, trebuie să mănânci. Cu ce să mânc? Da. A, care de zombie am? Ajutați-mă! Vii și tu? Nu, hai să nu mai bați. Eu, e gata că mă omoară. Fugiți că vine scheletul, închideți ușa. Gata, în sfârșit. Dar mie nu place de scheleti. Nici unul. Eu nu mai pot să mă duc, că... Da, să nu. Tati, ce mă mai are, Tati! Dar unde-i? Ai murit. Da. Oh my god, deci trebuie să veni. Gata, deci am ajuns din... Oh my god, e lângă mine! Oh my god! Nu mai zghera. What the fuck? Hai, dă să mănânc. Păi da, trebuie să pun într-un cufăr. De ce se aude așa urât? Haideți în casă, că nu pot să fac altfel. Haideți în casă, tu, iute, tu. Hai, iute. Oh my god, ce Închide ușa, foame. închide în casă. Închide, că nu vin în casă. Doamne, Vine în casă, vine în casă. Așa. Nu lasă să vezi că moare, că e nu. Nu, bravo. nu Hai, mai... băti, că omoară. Dar ea nu se ocupă. Eu nu pot, tu, că eu nu mi-am vreo jumătate de viață. Eu am plină, cred că am murit de la Eu, nu-i foame. Ce? Scuze, dar tu ai apărut așa într-odată. A plecat? Când eu am vrut să-l omor pe ăla. omorât? Unde mi se sabia? L-ați omorât? Da, l-am omorât Hai, eu. dă să mânc. Lasă să mânc. Așa trebuie să... Hai, ia de aici, că avem destul de mâncare. Păi eu nu am, că ei n-au
Acum loc îți aici. poftim. Ui, aici e carne. Tai, uite, ți-am mai pus eu carne, mănâncă. Unde? Aici, în cufăr pune. În cufăr ți-am pus. În cufăr. Cufăr am zis. Uite, biscuiți sau carne de dintraia. Și mie mai trebuie să mănânc. Și cum mânc? Păi apeși. Cum? Uite, uite la mine, uite la mine. Îți mai trebuie. Mai îți trebuie. Uite, carne de zombie. Păi ce? Carne de zombie? Nu contează, este totuși bun. Pentru ei, dar... Hai să dormim. Haideți să dormim, că până avem viață destulă. Tu n-ai nici dintre nu ăsta? mai Uite, am. uite la mine, uite la mine. Nu uite ce am eu. Dintre astea tu ai? Am scut. Unde? Dăm să-și mie scut. Păi tu trebuie să-ți faci. Păi făm. Adică tu trebuie... Să iei diamante. Da, trebuie diamante, trebuie Da. orice. Ai diamante? Da, multe. De la Patrice le-am furat. Nu e nu. Hai, dormi, Patricia urâtă. Poate că mă duc să fac armură. Trebuie să mai pun diamante, că și eu am 27 de Fă-mi diamante. armură. Armură? Că n-au. Nu, hai să-ți fac. Aha. Ce armură vrei? Tot dintre asta? Da. Ca a mea. Da. Îți roșie? Dar ce dau? Nu am nevoie de diamante. Am eu. Îi fac eu la mama. Febră? Păi nu, câte am? Cred că nu, cum să fie? Da. Dar de ce nu s-a făcut toată dimineața? My God, ce-am văzut. Bă, ui, voi nu vedeți, mă, că e gaură acolo, vineam pe la noi. No, haide să ți le dau. Unde ești? Sunt jos, așteaptă că ți le bag într-un cufăr, că nu pot să ți le dau altfel. Ok, bagă-le în cufărul aici la bucătărie, sau unde? Sus? Ui, aici ți le bag. Hai, Nu sunt diamante. ți le-am băgat, poftim, ia-ți-le. La fugi. Auci. Am. Thank you. Nu mai ai loc. Mai pune ceva, uite, pune asta. Ia asta. Așa, te pune pe toate. Nati, poate să faci armură. Păi mai am 3 dintre ăia, 3 diamante mai am. Unde? O să mai iau diamante. Nu mai sunt. Nu contează, iau dintre alelalte. Nati, mai am nevoie de... Pentru 3 tricouri și de pantaloane de asta. Asta am nevoie, că asta am. Îți fac de ție de aur, ok? Că nu mai am diamante. Nu mai am dia. Doar două. Două trebuie să-mi faci. 2? Da. Deci că, uite, Nati, corpul. Nati, uite, pantaloni și bluza. Atât am nevoie să-mi faci. Gata, ți-am făcut. Eu am 5, ce să stea? Ce? 5 aur am, ce aici? Pune-le în cupă. Ăla nu, aia faci, cum se numește, ăla este care, ui și am. Mă omoară cineva. Pune-le în cupă. Acum, dar așa trebuie să mai iau, că... Haideți pe afară, s-a făcut dimineața, iupi. Mă duc să mor. Yeah! Acum ți le pun. Poftim, ți le-am pus. Ce? Cine? Fugi în apă! Păi nu mai pot să fug. Dai! Oh my god! Ce? Du-te în apă! Dar ce? Tu l-ai făcut, Patricia, cine ați făcut pe monstrul ăla? Cine a omorât ăsta? Nu, cu cine a omorât? Oh my god! Pe mine mă întrebi? Da! Eu și nu mai am nimic. Ba da, sunt aici puse, nu le-o luat nimeni. Unde? Aici, la piscină. Lasă-mi de acolo. Mai ai armura pe tine? Nu mai am Uite-te. nimic. Mai ai aici armura? Nu mai am nimic, că-s goală. Dezbrăcată în chelea goală. Haide! O plecat ăla? Da, l-am omorât. Unde sunt? Ui, aici, sunt aici. Eu, armura mea. Nu mai ai armură.
Nu mai? Gata, am luat tot. Nu mai ai armură, nu? Am luat tot. Mai ai armura? Nu mai am. Hai că ți-o fac. Ia vezi, o mai am, că tu doar tot să mă vezi. Nu, te-am văzut, nu mai o ai. Am crezut că o ai tu acolo în sus. Pe ăla, hai să-ți fac armura. Stai să-mi închid ușa. Că dacă nu mă moară... Eu l-am omorât și tot mi-a luat diamantul. Bravo, Patrice, las. Ce diamant? Mi-a luat diamantul. Ăsta. Nu am diamante aici. Patrice, ai făcut o grămadă de păianjeni. Uite, ai închis o păianjenă aici. O să-l omor. Stai, asta am luat, papuci am luat. Pantaloni acum am luat, să văd ce am luat. Dar ce ai vrut să-ți faci aici, fată? Am vrut să fac o casă și să-mi ascult casa. Păi și ce, ne-ai reușit? Mai îmi trebuie cipici. Schelet. Cine mă omoară? Eu nu te omor, uite-te. Ce? Ce vorba? Ui, ăsta cu arcul. Haideți că mă omoară cu arcul. Păi unde-i? Mă omoară cu arcul. Dai. Unde-i? Acolo. Da, Nu l-am nimerit. bravo. Dar eu l-am nimerit. Nu, hai să ți le dau, mamă. N-am armură, vezi? Cred că am reclamă. Mamă, vezi cum sunt eu îmbrăcată? Îți place, mamă? Nu, unde e aici? Îți place? Tu nici ușă nu știu. Unde ești, Nati? Ce? Unde ești? Eu sunt aici, în casă. Haide în casă. De ce nu mai mi-arată aici numerele? Unde? Aici, că am avut 7, 8 Păi de ce te-a omorât? Pe mine nu m-a omorât, uite, eu n-am nimic, vezi? Unde ești? Te-am mai luat. Hai, sus în casă sunt. Nu, eu nu sunt în casa ta. Aici, unde te duci? Vino. Au. Scuze. Hai, Au, băgate. au, au. Unde-i? Nu, haide, dacă mai dai mie, îți mai dau. Aici sunt în cufărul ăsta. Hai, vec. E foame. Asta e a mea. Nu, ai așa. Aia n-am putut eu să-l iau, că nu ai avut loc. Și cum să tu dau să mă văd? Să-ți o iei pe tine? Gata. Dar de ce mi-arată că am un pic de armură? Nu, dar tu ai armură pe tine. Uite-te, cât Păi ți arată- tu n-ai pe acolo, că tu ai, vezi? Uite și mie mi-arată așa. Și eu am armura pe mine, vezi? Uite, ce-ți arată... Ui, mie mi-arată, uite. Păi îți mai trebuie armură, eu am multe armuri. Păi dă și mie. Păi uite câte am eu aici, am multe dintre astea, adică dintre astea așa am foarte multe și de aia Dăm sunt și mie așa. arcul la săgetă cu... Acum? Ok, cred că am două. Eu l-am luat. Am două. Nu și mie. Nu te mai agita, poftim aici. Unde-i? În ăla, trebuie să-i dau și la Arată-mi Patri. mie, Patri. Nu mai mă rog, facea mi l-a luat. Nu, hai, altul. Du-te și altul. Păi fugiți de acolo, n-am loc de voi. Gata. Date că mai am un arc. În casă. Unde-i? Am crezut că tu ești. La ușă. Închide. Dai că mai am un arc, Patri, vin aici. Hai, na, potice, ți-am mai pus un arc acolo. Nu mai am... nu mai am săgeți. Ui, aproape le-ai luat Și pe cum? toate. Uite. Cum dau cu arcul așa? Nu, n-ai săgeți. Mamă. Nu ai săgeți. Păi și de unde Trebuie să mi-a omori. Scheleți. Cineva m-a omorât. Patricia te-a omorât. Nu mi-a luat nimic, de Patri. aici, Patrice. Auzi tu. Nu dat. Ba da. Nu, iată să mă duc să-mi iau toate ele. De unde mi-ai omorât? Am vrei să stric asta? Să-ți vii tot zâmbulăi aici. Unde mi-ai omorât? Ui. Hai, ia-ți-le toate, mamă. Păi mi le luați voi. Nu, eu nu ți-am luat nimic. Nici eu. Vezi, mama, Uite, și acolo mai este și aici. serios, m-am... Și aici mai e, ma. Serios, m-am... Scuze.
scuze, mă. Bă, dar ce aveți, bă, cu mine? Eu așa am apăsat. Nu. Ui, așa am apăsat, că ți-am arătat. No. Gata, stop. Vreau revanșă. Tu nu mai da. Cred că dau eu în voi. Nu să nu mai da tu noi. Nu mai dat unul. Unde mă să-mi iau? Și cam atât a fost cu videoul acesta. Pa!